Oare lumea asta poate fi mai cretină când noi suntem niște oameni de plastilină? Statul și șmecherii ne coordonează ca pe niște căcați, ne tratează. Sunt sătul de curvele astea ca rotocer, dar în România asta n-am la ce să sper. Mafioții domină cartiere, acum gândește-te la pastele. Andrei, nimeni nu te va uita, indiferent de ce se va mai întâmpla. Sunt multe de făcut, de ce te-ai dat bătut, chiar ai vrut să o iei din nou de la început. Multă lume plânge, dar multă lume râde, nu realizează că s-a mai pierdut un nume. Nici pe tine, Cosmine, nu te vom uita, chiar ne pare rău ce ți-a rezervat viața asta. Și pentru tine multă lume plânge încă, dar pe noi cine dracu să ne mai audă. V-am pierdut acum pe amândoi din cauza unui ratat care a dat în voi. Țara asta e plină de drogați, toți sunt niște retardați. Cum poate fi lumea asta atât de rea? Îi doar în cur dacă se poate întâmpla ceva. Andrei, stai liniștit, luptăm pentru dreptate, nu ne vom da bătuți niciodată, frate.